Bună ziua tuturor și bine ați revenit la podcastul nostru care pune în lumina reflectoarelor expertiza mentorilor de business, a consultanților sau profesioniștilor de business din România, dar și din mediul internațional, în echilibrarea afacerilor și prevenirea insolvenței. În ultimul nostru episod am dezvăluit câteva strategii internaționale pentru redresarea afacerilor în România, oferind informații din experiența unor profesioniști din Danemarca. Și acolo l-am avut invitat pe Anders Delcomin Larsen, Executive Vice President la Falck, și Morten Møller, Project Management al Early Warning Denmark și secretar general al Early Warning Europe Network. De data aceasta ne îndreptăm atenția asupra României și iată că avem o invitată de excepție care ne va împărtăși perspective valoroase despre provocările financiare care apar în viața unui antreprenor și cum poate relaționa acesta cel mai bine cu băncile pentru a preveni criza financiară și insolvența. Ca atare, sunt încântată să o am astăzi alături de mine pe Gianina Lazanu, care aduce în programul nostru peste 29 de ani de experiență în domeniul financiar, dintre care 21 de ani la BRD Group Societe General și peste 8 ani în consultanță financiară și de business. Gianina a deținut poziții de management pentru mai mult de 15 ani în diverse departamente ale băncii, coordonând echipe mari și gestionând portofolii financiare impresionante de peste 1,5 miliarde de euro. A fost un pion important în momentele de criză financiară, coordonând restructurarea portofoliilor și participând activ la elaborarea codului insolvenței. Din 2016, Gianina a devenit antreprenor. Și ea, ca și noi, axându-se pe consultanță financiară și de business, implicându-se în proiecte de finanțare, de restructurare financiară și operațională, fuziuni și achiziții. În 2021 a fost consilier la Ministerul Economiei, unde a contribuit la restructurarea companiilor de stat și este în prezent membru activ în consiliile de administrație ale mai multor instituții importante, precum Termoenergetica, Transilvania Leasing și Credit IFN. Gianina face parte din asociații renumite, precum Turnaround Management Association și Asociația Administratorilor Independenți. Bine ai venit, Gianina! Bine te-am găsit, Diana, și mulțumesc pentru invitație și pentru prezentare. M-ai impresionat până și pe mine. E interesant să aud cum vorbește altcineva despre mine. Chiar îți mulțumesc. Da, așa este. Sunt fost bancher vreme de 21 de ani, o bună parte din cei 21 de ani pe poziții manageriale, și în criza financiară din perioada 2009-2014, directorul Departamentului Restructurare-Recuperare dintr-una din cele mai mari bănci din România, BRD Group Societe General. A fost o experiență interesantă. Ce pot să spun? Că în acea perioadă nu se știa foarte bine, România nu se mai confruntase cu astfel de experiență, cu astfel de criză financiară. Pentru toată lumea era o necunoscută, ce se va întâmpla, cum se va întâmpla, care vor fi consecințele pentru mediul de afaceri, pentru mediul bancar. Era o perioadă extrem de tulbure, iar eu veneam de pe zona comercială, de pe zona de vânzări, și m-am trezit în prima mea lună de lucru în acel departament cu 3 mari companii în insolvență, așa încât am învățat în 2-3 luni de zile insolvență și executare silită, cât nu învățam poate în 10 ani de zile. Ce pot să spun? Că din cele 3 companii care au intrat în insolvență în perioada respectivă, 2 există și în ziua de astăzi. Sunt companii mari, sunt companii de succes și sunt mândră să fi făcut parte din transformarea acelor companii și din reziliența acelor companii la criza care a fost în acea perioadă. Minunat, felicitări, Gianina, într-adevăr, te uiți din afară, așa este când suntem prezentați de alte persoane, dar meritul este al tău și îți mulțumim și suntem onorate să te avem în podcastul nostru astăzi și să ne aduci, să ne împărtășești, de fapt, din înțelepciunea pe care ai dobândit-o în atâția ani de activitate.
Și în acest sens, aș face legătura cu primul nostru podcast dedicat mentoratului pentru firme în dificultate din Danemarca. Am discutat atunci cu Anders Delkamin Larsen și cu Morten Müller despre cum să-ți asiguri o fundație financiară pentru criză, prealabil apariției acesteia. Și aș vrea să ne povestești puțin, Gianina, te rog, care este situația în România din acest punct de vedere? Își pun antreprenorii români acum bani albi deoparte pentru zile negre? Din păcate, nu se pun nici bani negri, nici bani albi deoparte. Venim totuși după o criză, după mai multe crize. A fost criza pandemică, a venit războiul din Ucraina, situația economică din țară și situația financiară și economică a companiilor n-are cum să fie una roz. Pe de altă parte, au fost și niște stimulente din partea statului român și aș numi aici garanțiile acordate prin Fondul Național de Garantare pentru IMM-uri sau prin Exim Bank pentru companii. Companiile au avut suport atât în perioada COVID-ului, cât și când a început războiul și au fost niște perturbări destul de importante pe piață, dar acum vine și momentul plății acelor credite care s-au luat cu acele garanții și se pare că totuși nu au fost banii neapărat cheltuiți cu înțelepciunea necesară. Sunt oarecum surprinsă sau nu neapărat surprinsă, mi-aș plăcut să nu fiu surprinsă de acest lucru, să văd greșeli care s-au făcut înainte de criza din 2009-2014, respectiv utilizarea banilor din capitalul de lucru, a creditelor pentru capital de lucru pentru investiții care unele nici măcar nu sunt productive sau nu au fost finalizate pentru că a început criza din războiul din Ucraina și criza materialelor de construcții și nu au reușit să fie finalizate, dar creditele au fost epuizate, credite care în realitate trebuiau folosite pentru capitalul de lucru, pentru plata salariaților, pentru aprovizionarea cu marfă, pentru plata furnizorilor sau credite chiar luate prin IMM Invest, care au fost folosite pentru investiții, însă perioada de rambursare nu este neapărat corelată cu perioada de amortizare a investiției, astfel încât în acest moment pot să observ pe piață o problemă de cash flow cam la toate companiile. Ce se întâmplă? Entuziasmați și impulsionați de aceste ajutoare din partea statului, antreprenorii și-au bugetat și-au făcut niște bugete poate mai optimiste decât ar fi trebuit să fie făcute. Iar lucrurile nu s-au desfășurat așa cum se estima a se întâmpla. Ce s-a întâmplat? Au crescut salariile. Să ne gândim că deja discutăm de un salar minim care va fi 4.050 de lei de la 1 ianuarie. Cheltuieli care nu au fost bugetate la momentul la care companiile și-au făcut bugetele. Cheltuielile legate de energie și cheltuieli legate de creșterea prețurilor la toate materialele posibile și imposibile. Astfel încât în momentul de față se observă niște decalaje destul de mari între bugetele estimate și bugetele realizate. Nu mai pun la socoteală faptul că cel puțin jumătate dintre companii, dacă nu mai mult, nu au cash flow-uri sau au acel cash flow suprarealist care dă bine în relația cu finanțatorii bancari, dar nu au un cash flow pe care să-l urmărească cu adevărat în companie. Sau dacă îl fac efectiv să fie, fără să fie urmărit. Personal sunt adepta urmăririi săptămânale a cash flow-ului și ajustării săptămânale a cash flow-ului pe o perioadă de minim 6 luni de zile, dacă nu chiar pentru un an, astfel încât să vedem foarte clar momentele în care putem avea deficit pe cash flow și să mergem la finanțator cu cărțile pe masă, pentru că cea mai bună minciună e adevărul,
să le explicăm că asta este situația. Sunt cauze independente, poate, de strategia și de managementul pe care l-a avut compania respectivă. Sunt independente și chiar de strategia băncilor, că și băncile s-au văzut în niște situații complet noi cu război. Cine s-ar fi așteptat în anul 2022 să avem un război clasic la graniță? Nimeni. Nu mai vorbesc de criza COVID. Bun, și în contextul acesta observ foarte mare deficit pe cash flow. Deficit care este generat și de întârzierea plăților furnizorilor, dar și de ajungerea la scadență a creditelor IMM Invest, care n-au fost planificate, pentru care s-a sperat că se va întâmpla o minune. Nu știu, că vor mai fi prelungite 3 ani, 7 ani, 10 ani, habar n-am. Ei, dar a venit momentul plății. Ei, și în acest moment, asta văd eu ca fiind cea mai mare provocare. Cash flow. Și momentul în care multe dintre companii, mai ales că vine și perioada de iarnă, multe dintre companii vor ajunge la un moment dat la care să se sufoce dacă nu găsesc o soluție. Și asta foarte repede. Deci asta văd o mare provocare în momentul de față. Nu mai discutăm de faptul că vor crește salariile, nu mai discutăm de faptul că nu știm cum vor evolua măsurile fiscale anul viitor, pentru că știm foarte bine că bugetul de stat nici el nu e pe cele mai bune culmi, ba din contra. Nu mai discutăm că o parte dintre aceste companii au creanțe de recuperat de la bugetul de stat. Au făcut lucrări de infrastructură la spitale, la primării, pe unde au făcut, și mulți au întârzieri în a-și recupera creanțele de la unitățile bugetare, de la stat. Ei, aceste întârzieri în recuperarea creanțelor generează în valuri întârzieri la furnizori. Care furnizori sunt clienții altcuiva? Deci, preconizez că anul 2025 va fi cel puțin interesant din acest punct de vedere. Din păcate, dacă nu se iau măsuri rapid, dacă nu se privesc cu foarte multă atenție și nu se acceptă, nu se conștientizează și nu se acceptă, apropo că discutăm de early warning signs, dacă nu se acceptă și nu se conștientizează acele semne timpurii de dificultate, e destul de dificil de a ieși din această dificultate fără o procedură judiciară. Și chiar cu o procedură judiciară nu știi care e finalul, pentru că într-o procedură judiciară nu sunt decât două ieșiri. Dintr-o procedură judiciară sunt doar două ieșiri. Unu, la firme sănătoase, deci cu o reorganizare la firme sănătoase, și cealaltă ieșire este falimentul. Deci n-ai cum să anticipezi, și dacă nu iei măsuri din timp, din păcate, direcția e mai mult spre faliment decât spre o reorganizare. Ăsta e și motivul pentru care, spre exemplu, la noi în România, spre deosebire de alte țări, rata de succes pe proceduri de reorganizare este până în 5%. Ăsta e motivul, pentru că se iau măsuri foarte târziu. Așa este, Gianina, și îți mulțumesc că ai punctat acest aspect, pentru că acum aș vrea să te invit să ne spui din experiența ta ce ar trebui să facă antreprenorul român, omul de afaceri, ca să-și asigure în avans suficiente resurse financiare pentru a putea să gestioneze o posibilă criză fără să ajungă în insolvență, în faliment ulterior. Și aș vrea să ne înveți pe toți cei care ascultăm acum cum să facem asta cât mai simplu. Care crezi tu că sunt bazele acestui proces? La ce să ne uităm încă de la început ca să facem asta din vreme, să nu ajungem pe ultima 100 de metri când nu avem altceva decât să punem lacătul la ușă și să închidem povestea. Înainte de toate, și cel mai important, să ne construim un buget de venituri și cheltuieli și un cash flow.
dar nu unul bazat pe niște presupuneri irealiste. Să ne facem buget de venituri și cheltuieli și cash flow realist și mai mult spre pesimist decât spre optimist. Mai bine să avem surprize plăcute, să ne trezim că la sfârșit de an, în loc de un profit bugetat de 8-10%, avem 15%, că o să găsim anul viitor ce să facem cu banii, și mai bine decât să ne bugetăm că o să avem un cash la final de an de, un exemplu, 2 milioane de lei și în final, când ajungem noi să nu avem nici măcar banii necesari să ne plătim salariile, mai bine să fim un pic pesimiști. Ăsta este un prim aspect pe care aș vrea să-l spun. Doi, să-l facem, dar să-l și urmărim. Să-l urmărim că s-a și realizat. Dacă s-a realizat, ok, ce am făcut bine și ce putem face mai bine. Dacă nu s-a realizat, unde sunt ghepurile? De ce nu am ajuns la ceea ce noi ne-am propus, la ceea ce noi ne-am estimat și ce am putea face să recuperăm acele ghepuri, ca să ne atingem obiectivele finale pentru care ne-am făcut bugetul de venituri și cheltuieli și cash flow. Pentru că la urma urmei, obiectivul oricărei companii pe lumea asta este să aducă profit celor care au pus bazele unui business. Dacă nu aducem profit, dacă aducem profit, dar nu avem banii necesari, cash flow nu ne permite să plătim dividende și să capitalizăm compania, muncim degeaba. Deci ăsta ar fi al doilea aspect. Primul, să facem un buget de venituri și cheltuieli și cash flow pe un an de zile. Bine ar fi minim 6 luni de zile pe care să le urmărim. Bugetul de venituri și cheltuieli lunar, cash flow săptămânal și să-l ajustăm săptămânal și să-l tot prelungim cu încă o lună în fiecare lună. Doi, să analizăm care sunt ghepurile și cu plus și cu minus. Că s-ar putea să putem aduce și plus valoare, nu numai să reparăm greșeli. Trei, să solicităm finanțări de la bănci care să fie adaptate proceselor operaționale din companie. Dacă suntem o companie de comerț, să luăm finanțări pentru stocuri, nu neapărat linii de credit, pentru stocuri care să se închidă cu vânzările de stocuri și pe care să le rulăm, așa încât să nu speriem nici bancherii că vrem bani din ce în ce mai mulți. Doi, dacă facem investiții, să le facem cu credite de investiții, nu din capitalul de lucru al companiei, fie surse proprii, fie linii de credit. Nu se fac investiții din capitalul de lucru. Capitalul de lucru, de-aia și spune numele capital de lucru, este pentru a fi folosit pentru lucru de zi cu zi, pentru salarii, pentru taxe la buget, pentru marfă, pentru utilități, te-l cheamă capital de lucru, că altfel îl chema investiții. 3. Să nu se îndatoreze mai mult decât e cazul. Să nu se îndatoreze mai mult decât e cazul, pentru că orice finanțare, indiferent cât de bine ar fi vândută și cât de multe obiective de vânzări ar avea bancherii, într-o zi trebuie dată și înapoi. Deci, finanțările nu sunt pe vecie. Și să luăm în calcul și faptul că anual, cel puțin anual, dacă nu semestrial, băncile revizuiesc indicatorii financiari. Iar noi și cele mai multe dintre companii nu se uită la clauzele contractuale. Băncile pun niște clauze contractuale. Să ai un anumit nivel de îndatorare, să nu ridici dividende mai mari de o anume sumă fără acordul lor, să nu faci investiții mai mari, spre exemplu, de 100.000 de euro, de 200.000 de euro. Depinde ce limite s-au pus de către finanțator.
și s-ar putea să se trezească la un moment dat, când se face o revizuire a liniilor de finanțare, să se trezească cu faptul că nu li se mai reînnoiesc sau li se pun pe grafic. Imaginează-ți ce înseamnă o linie de credit de 1.000.000 de euro să trebuiască să o rambursezi în 12 luni. Este ucigător pe cash flow. Ce marjă de profit poți genera și cât cash poți genera să plătești 1.000.000 de euro într-un an? Nu mai vorbim de faptul că s-ar putea ca suma respectivă, creditul respectiv, să fie marcat ca și restructurat în centrala riscurilor de credit și să ai un red flag la Banca Națională în centrala riscurilor de credit, astfel încât orice finanțare te mai duci să iei, să fii din start oprit de la acea finanțare. Nu trebuie pierdut din vedere faptul că trebuie să fim curați în centrala riscurilor de credit. Toată lumea zice, păi da ce? Am avut întârzieri A, B sau C, adică 15, 30, 45 de zile. Zic, ok, 45 de zile, păi dar n-am avut decât 3.000 de lei. De câte ori ai avut de 3.000 de lei? În fiecare lună. Păi asta spune multe băncilor despre comportamentul de plată. Foarte multe spune băncilor despre comportamentul de plată. La fel, incidente de plăți. Trebuie să evităm să avem incidente de plăți, pentru că se văd în centrala incidențelor de plăți. Sunt chestiuni poate banale, dar care au o importanță vitală în obținerea de finanțări. La fel, comportamentul cu furnizorii. Multe companii spun, dar mi-am reeșalonat datoria la furnizori, le-am dat bilete la ordin. Ok, le-am dat bilete la ordin, dar și biletele alea la ordin trebuie plătite într-o zi. Plus, furnizorii respectivi au și o limită de toleranță. Au și ei aceleași probleme pe care le avem oricare dintre noi pe cash flow. S-ar putea să ajungă la capătul limitei de toleranță și să spună nu mai sunt de acord să-ți mai amând biletele la ordin și să te trezești cu biletul la ordin în bancă, refuzat bilet la ordin, care în 48 de ore poate fi investit cu formulă executorie. Deci în 3 zile, maxim 5 zile, te poți trezi cu conturile poprite. Nu mai vorbesc de bugetul de stat. Adică sunt niște comportamente poate banale, dar corecte pentru a reuși să atragi finanțări corecte. Bun. Așa este și îți mulțumesc că ne-ai dat atâtea exemple, pentru că de cele mai multe ori, și mai ales ultimul pe care l-ai spus acum, cu conturile poprite, sunt mulți antreprenori care au această surpriză. Conturile, peste noapte, da? Deci acolo sunt niște comportamente care, cum ai spus tu, poate că par simple, dar acestea trezesc niște atenționări în sistemele bancare. Și iată cum de undeva din neant, la un moment dat, oamenii de afaceri vorbesc aici, se trezesc cu conturile poprite pe afacerile pe care le au, pe entitățile juridice. Ți-aș da un exemplu foarte proaspăt pe care îl am. O discuție pentru o finanțare pentru un proiect de investiții. Toate bune și frumoase, aparent, toate bune și frumoase. Ajungem la consultat baze de date, fără ca eu, consultantul, să știu ce se întâmplase în subsidiar pe la companie. Control de la ANAF, ajungem la bancă, frumos, hai să verificăm arhiva electronică de garanții mobiliare. În arhiva electronică, sechestru de la ANAF pe bunurile companiei. Înscrisă cu 2 zile înainte, nu știa nimeni de ea, nici măcar clientul nu știa că ANAF-ul a înscris sechestru asigurător în arhiva electronică de garanții.
mobiliare. Și îți dai seama că toată construcția pe care am făcut-o pentru finanțarea acelui proiect de investiții, toată a picat, pentru că banca, normal, este ok, deci există un sechestru de la ANAF, există riscul să înceapă o executare silită. Ne pare rău, nu putem merge mai departe până nu clarificați această problemă. Și Este scuză extrem de proaspătă informația. Și poți să ne spui care a fost motivul pentru care ANAF-ul a făcut acel sechestru? Un control, nu știu exact care au fost detaliile, ceva pe TVA neplătit, Deci o plată TVA nefăcută la timp. intracomunitar, TVA intracomunitar, nu știu detalii, că e de ieri. Nu mai Ok. departe decât de ieri, deci n-am foarte multe detalii. Din experiența ta vastă de lucru, din rolul de bancher, cât și din cea de consultant și consilier, atât pentru antreprenori cât și pentru instituții de stat, care a fost o situație care te-a impresionat cel mai tare și de ce? Dacă ai putea să ne dai exemplu. Și care nu este secret. Care nu este secretă. Păi nu e secretă procedura de reorganizare a Flanco, că e foarte publică. Îți spuneam că din primele 3 companii mari care au intrat în insolvență, 2 deja sunt salvate de foarte mulți ani și există în continuare pe piață. Una dintre aceste proceduri este chiar Flanco. Practic a fost considerată prima mare procedură de succes de reorganizare într-o procedură de insolvență din România în criza 2009-2014 și a rămas de referință. Chiar și acum este de referință în acest domeniu. De ce m-a impresionat? M-a impresionat pentru că, îți dai seama, era un brand foarte cunoscut. Erau mii de oameni implicați. Era o companie care era extinsă la nivel național. Era destul de greu de gestionat. Și eram un pool de bănci cu opinii diferite. Unii mai comerciali, cum eram eu și cu colegul meu de Unicredit, alții mai puțin comerciali. Ce a fost interesant a fost faptul că în final, atât noi bancherii, cât și administratorul judiciar, și am avut noroc să avem la momentul respectiv, era director financiar, l-am numit director general, și cu angajații, deci a fost, cum să zic, a fost așa o atmosferă, o efuziune în acea procedură. Efectiv, lucram cot la cot cu ei, aveam întâlniri săptămânale ca un fel de board meeting, inclusiv noi bancherii. A fost, cred că, o procedură, și devenit o procedură de referință. Am intrat în reorganizare în 6 luni de zile. Într-un an de zile, compania era ieșită din reorganizare. Era în rândul companiilor sănătoase. A fost ceva fenomenal, dar ți-am zis, noi bancherii, bine, și provenind din zona comercială, cei mai mulți dintre noi, am tratat fix ca pe un board al companiei și ne-am implicat inclusiv în zona operațională, urmăream săptămânal ce se întâmplă, apropo de ce trebuie făcut, da, trebuie urmărit săptămânal, astfel încât într-un an de zile acea companie, de la o companie cu risc de faliment, a fost reorganizată, a ieșit în rândul companiilor sănătoase și este și în momentul de față o companie de referință în România. Da, este unul din proiectele mele de suflet. Se și vede. Mi-amintesc că și acum o săptămână când ne-am întâlnit, mi-ai menționat despre ea și am putea spune, Gianina, aici că dacă există această echipă care se face între compania care trece prin criză și consultanți, bănci, mentori, consilieri, toți ceilalți care vin să susțină compania și ownerii companiei, proprietarii companiei respective, se deschid și vor să facă echipă,
se ajunge la succes, nu? Deci, cred că este foarte important să avem această deschidere și din partea proprietarilor de afaceri, dar și din partea instituțiilor sau mentorilor sau consultanților care intră în acest proces. Toată lumea să tragă în aceeași direcție, spre Exact. același obiectiv. Din păcate, dacă nu trage toată lumea în aceeași direcție, direcția este cea pe care ți-am spus-o, în sens invers. Și toată lumea are de pierdut. Atâta vreme cât companiile ajung în faliment, toată lumea pierde. Nu câștigă nimeni. Ok, într-o procedură de reorganizare, băncile, furnizorii pot pierde ceva bani, pot pierde din soldurile pe care le aveau acolo, dar în faliment pierde toată lumea. Inclusiv băncile care de regulă au garanții. De ce? Pentru că valoarea garanțiilor scade, bunurile se devalorizează. Nu știu, o fabrică pe care o aveai ipotecată la 3 milioane de euro într-o procedură de faliment, poți să o vinzi și cu 500.000 de euro. Echipamente, la fel, ai echipamente de 1 milion și îți spun din propria mea experiență, gradul de recuperare pe echipamente nu depășește 20%. Și 20% cu indulgență. Pierde toată lumea. Pierd ownerii companiei, pierd băncile, pierde bugetul de stat pentru că pierde o companie sănătoasă care plătea impozite, taxe, care avea angajați care plăteau la rândul lor impozite și taxe, pierd angajații pentru că își pierd locurile de muncă, băncile pierd pe de altă parte și pentru faptul că acei angajați poate rămân fără locuri de muncă și nu-și mai pot plăti creditele pe care le au ca persoane fizice, pierd furnizorii, toată lumea pierde. Deci asta trebuie să înțeleagă toți stakeholderii dintr-o companie aflată în dificultate, că în cazul în care direcția este spre faliment, lichidare, pierde toată lumea. Nu câștigă absolut nimeni din această poveste. Nimeni nu câștigă. Pe când dacă se face o reorganizare, fie că e în afara unei proceduri judiciare, fie că e într-o procedură judiciară, câștigă de regulă toată lumea. Ok, cu mici ajustări, cu mici amputări, dar nu pierzi tot. Între a pierde tot și a pierde 20%, cred că e de preferat să pierzi 20%. Asta e cel puțin părerea mea și așa am fost întotdeauna și așa încerc și în momentul de față să discut și cu companiile, și cu colegii mei bancheri, și cu cei de la bugetul de stat, cu cei de la stat, de la bugetarii. Același lucru. Nu folosește nimănui. Toată lumea pierde. Așa este și practic de asta și intrăm și dezvoltăm cu toții tot felul de programe astfel încât să susținem afacerile să nu ajungă în punctul acela de pierdere. Pentru că e păcat. E păcat pentru toți cei implicați. Absolut. Și iată cum tu ne-ai prezentat puțin mai devreme, cum se formează acest bulgăre de zăpadă, că nu pierde doar compania în sine, care are diverse prejudicii, dar pierd furnizorii, pierd clienții furnizorilor și așa mai departe. Deci toate aceste implicații se extind dincolo de ochii și percepția, probabil, a antreprenorului sau a proprietarului afacerii respective. Exact. Cred că e foarte important să vedem aceste early warning signs. Aceste early warning signs sunt exact acele incidente la plată. Ei, am avut 1, 2, 3 bilete la ordin refuzate. Spune ceva asta. Acele întârzieri la plata ratelor și a dobânzilor nu au fost sume mari. Dar dacă se repetă, înseamnă că e un semn, că tot discutam că e un semn. Faptul că urmărim bugetul de venituri și cheltuieli și vedem că veniturile eventual se duc în jos și cheltuielile se duc în sus, deci se micșorează gap-ul. E un semn și trebuie identificate corect cauzele și luate măsuri. Facem cash flow, îl urmărim și vedem că se subțiază de la săptămână la săptămână, de la lună la lună, chiar dacă noi presupunem că se va întâmpla nu știu ce minune, de regulă minunii nu se întâmplă. Nu se întâmplă astăzi să ajungi în acel moment de cotitură în care tu să nu-ți mai poți plăti datoriile pe care le ai de plată.
Dar nu va fi astăzi, va fi peste o săptămână, peste o lună, peste 2 luni. Se va întâmpla. De-aia zic că este foarte important să vedem aceste semne și nu numai să le vedem. Foarte multă lume le vede. Foarte mulți antreprenori le văd. Pentru că eu cred că noi românii avem un simț al nu știu câtelea simț antreprenorial. Ce ne lipsește este conștientizarea și mai ales acceptarea. Ok, ca o problemă de sănătate. Ok, mă doare capul, iau un paracetamol. Văd că, sau ce-o fi, un Nurofen, ca să nu facem reclamă pe aici. Dar dacă văd că durerea de cap persistă, mă duc la un specialist. Nu continui să mă tratez cu ceaiuri. Mă duc la un specialist, discut deschis cu el care e problema și împreună găsim soluții. Dar nu să le găsim doar pentru că vreau să-i fac pe plac specialistului. Că nu e businessul specialistului. E businessul meu, al antreprenorului. Și eu trebuie să fiu primul care să iau decizii. Și să fiu conștient că acele decizii îmi impactează într-un fel sau altul businessul meu. Așa este. Și acum revenind la aceste, că îmi place că ne-ai făcut deja așa un program, un proces, ce să facem ca să ne trezim din timp. Aș vrea, pentru că ne apropiem de final, aș vrea să ne împărtășești, Gianina, puțin din înțelepciunea ta de consultant, referitor la recomandări pentru mentorii de business, care ar putea să le fie utile atunci când lucrează cu diferite firme în dificultate. Ce le-ai recomandat tu mentorilor de business să facă, astfel încât să sune clopoțelul cât mai devreme? S-ar putea să spun ceva care nu prea o să placă în momentul de față, dar o Suntem să liberi să spun. exprimăm. Dar o să spun, pentru că, da, spun. În primul și în primul rând, nu spuneți antreprenorilor, sau să nu spunem că e valabil pentru toată lumea, să nu spunem antreprenorilor ce doresc să audă. Trebuie să le spunem antreprenorilor ce nu doresc să audă. Că partea bună și frumoasă a business-ului lor o știu și ei. Și le place de acea parte. Trebuie să le spunem ce nu le place să audă. Să fim realiști și noi. Ok, riscăm să pierdem un client. Dar asta trebuie să facă parte din etica noastră profesională. Deci ăsta e primul lucru pe care l-aș da ca sfat de om înțelept mentorilor, tuturor mentorilor și tuturor consultanților. Transmiteți și informațiile, transmiteți și acele lucruri pe care le vedeți și care nu plac antreprenorilor și poate nici nouă, dar trebuie spuse. În al doilea rând, să lăsăm la o parte orgoliile personale și profesionale și să colaborăm. Nu le știm toți pe toate. Ți-am spus ceva mai devreme că era o chestie legată de TVA. Nu sunt fiscalist, eu sunt finanțist. Și asta o spun și clienților mei. Eu sunt finanțist. Să nu mă întrebați soluții magice fiscale. Știu multe, dar prin prisma finanțistului, nu al fiscalistului. Să apelăm la colegi de breaslă, să apelăm la colegi specialiști pe domeniu conex cu ceea ce vrem noi să facem acolo. Să nu ne erijăm în specialiști pe toate domeniile. Nu suntem specialiști pe toate domeniile. Niciunul dintre noi nu le știm pe toate. Indiferent câtă înțelepciune și experiență om fi adunat, nu suntem cu toții specialiști în toate. Nu trebuie să ne fie nici frică, nici rușine și nici să avem orgolii personale și profesionale în a salva o companie în dificultate sau în a da cele mai bune sfaturi. Și altceva, nu știu, astea sunt cele două sfaturi care mi-au venit în minte acum la întrebarea ta, dar cred că sunt esențiale pentru tot ceea ce înseamnă mentorship. Așa este. Și sunt de Și acord două cu minți oricum sunt mai bune decât una singură, e clar. Absolut. Și sunt de acord cu tine că nu le știm niciunul dintre noi pe toate.
Și cu cât avem mai multe păreri de experți, mai multă expertiză din diferite domenii, cu atât vom ajunge să dăm soluția cea mai bună acelui antreprenor. Așa că să nu ne fie frică. Eu aș vrea să subliniez aici către toți profesioniștii, nu suntem în competiție aici, ci suntem în colaborare și fiecare pe punctul lui tare poate să contribuie la succesul unei companii care este în criză. Așa Exact. că e minunat ce ai spus, Gianina, și îți mulțumesc că ai punctat și tu lucrul acesta. Și aș mai vrea Mulțumesc. să-ți mai pun o întrebare, te rog, în încheiere. Ce recomandări financiare le-ai face antreprenorilor pentru a-și asigura cash flow-ul în afacerile pe care le conduc și pentru a evita ajungerea în insolvență sau în faliment, în cel mai rău scenariu posibil? Să fie zgârciți Așa. și pesimiști. Pesimiști nu în sensul că nu mai dezvoltăm nimic, că ne tăiem venele, că vine criza. Nu. Pesimiști în sensul în care tot ce își fac estimări să și le facă pornind de la worst case scenario. Sau nu neapărat pornind de la worst case scenario. Să-și facă 3-4 scenarii. Scenariu optimist, cum mi-ar place să fie, pentru că foarte multă lume face cum i-ar place să fie. Scenariu 2, cum cred că va fi, și scenariu 3, dacă nici ăla cum cred că va fi, nu va fi, ce se va întâmpla? Deci să fie zgârciți și pesimiști. Minunat. Să nu facă cheltuieli inutile, să nu confunde buzunarul companiei cu buzunarul propriu, să își gestioneze să fie foarte atenți la bani. Cash is king. Din păcate e o realitate. Sau din fericire, n-aș putea să... Din orice poziție privim această vorbă, e o realitate. Cash is king. Degeaba avem profit dacă nu avem bani să distribuim pe dividende. Și crede-mă, am văzut, nu una, 10, poate sute de companii cu profit, dar care au ajuns în insolvență din cauza cash flow. Mulțumim tare mult, Gianina, pentru tot ceea ce ne-ai oferit astăzi din vasta ta experiență. Vă mulțumim tuturor pentru că ați fost alături de noi astăzi. Iată că am explorat noi modalități de a ne asigura cash flow-ul, pentru care îi mulțumim Gianinei din nou, și de a evita crizele financiare în afacerile pe care le conducem, cu scopul de a naviga cât mai eficient printre provocările pe care, slavă Domnului, le avem în fiecare zi. Îi mulțumim Gianinei pentru modul său deschis și prietenos de a ne explica cum să ne consolidăm educația financiară și ce să facem astfel încât să evităm situațiile de criză și insolvență. Sperăm că discuția de astăzi v-a inspirat și v-a fost utilă și nu uitați, reziliența și adaptarea sunt esențiale în mediul de afaceri actual. Iar dacă doriți să aflați mai multe despre proiectul nostru sau să vă alăturați comunității noastre, accesați linkurile de mai jos, care vă vor pune în legătură directă cu noi. Până data viitoare, mult succes în tot ceea ce faceți și la cât mai multe oportunități de business și de cash flow!